Salutare, sunt Creative Vlog și bine m-am găsit la un episod de Skywars. Cred că observați și voi ceva foarte nou. Mi-am luat textul pe boys. Avem și noi acum textul pe bă, chiar nu știu de ce era greu. Poate o să fac și eu un tutorial despre cum să faci cu textul pe-urile. Textul pe-uri foarte șmecher. Mult mai șmecher cu textul pe-uri că schimbă tot Minecraft-ul, adică nici fel arată cerul, mai șmecher. Nici fel arată și inventarul. Deci nu uitați să dați like, o să jucăm de acum și pe Insane. Nu uitați să dați like, să vă abonați la canal. Vă lua kit-ul ăsta Ignite. Poate să mai schimb și textul pe-uri, am 4 texturi pe-uri. Nu știu să dăm toate itemele repede. Vă jucați acum pe Insane, că pe... nu știu, pe normă sunt chestii de noob. Fac și am uitat să-mi ia textul pe... fac cea cu textul pe-urile. Mi-a luat cealaltă textul pe-uri, am zis că să mai schimbăm puțin. Așa, boss. Deci să-l dăm pe ăsta jos acum. What the fuck, bă, chiar nu știu ce are. Așa, bine, boss, l-am omorât. Deci putem să ducem liniștiți. Eu mă mai șmeche cu textul pe-uri. Foarte tare. Dacă e poate o să-l schimbă în episodul ăsta. Fac și am uitat să-mi iau kit-ul. Chiar nu știu ce am de zic numai texture pack. M-au nebunit texture pack-urile astea. Oile ce mă sperat ăsta. Bă! Fuck, nu! Dacă l-am kit-ul ăla, dacă nu la kit-ul ăla. Fuck. Ăsta, mă spui, tot ăsta e cel mai bun. Luăm repede chest-urile. Săgeți, bine, boss. Stai, boss, acolo. Vin toți acolo în mijloc, chiar nu știu de ce. Două arcuri pe o mapă, chiar nu știu de ce sunt. Ne punem enchant pe... hai pe sabie. Fuck. Nu vreau să enchantez. Hai să punem sabia pe primul slot. Haideți să ne ducem eu la mijloc. Problema e să ne dea cineva jos. Atât e. Atunci no problem. Hai să nu atragem atenția lui ăsta. Chiar că e foarte prost, bă, și chiar știu ce are. Headshot! S-a dus băiatul. Oh my god, a căzut el. Headshot! Bă, nu mai avem deloc viață. Regeneration, haide, boss. Parcă textul pe care e mult mai șmecher, face mult mai șmecher Minecraft-ul. Bă, fucking god, bă, chiar nu știu. Nu prea avem mai mult pe asta chestia. Și nu trebuie să stăm aici. Materiale nu prea avem. Fuck, bă, rămas fără materiale. Fuck. Nu știu dacă mai vine cineva. Haideți să mai batem pe cineva. Uite pe asta. Batem pe asta, boss. Dacă putem, bă, poate ne bate el. Fucking god, bă, hai să uit la acolo. Aci, boss. Aoleo, nu. Fucking god, bă. Boss, acilea. Am boys. Dă la clean-up-ul. O să așteptăm să plece. Așa. Bine, boss, regeneration. Deci haide să ne ducem. Avem regeneration cu noi.
Să vedem, bă, pe cine putem să omorâm, cât a mai rămas, toți ăștia. Să dă refill în 19 secunde, deci haideți să ne ducem la ce mai bine. Headshot! Bă, haideți să vedem dacă putem să dea acum refill-ul. Deci e mult mai smecher cu textul pack, dacă vreți să vă luați voi. Bă, o să pun descriere, oh my god, bă, fuck, o să pun descriere textul pack-ul, de unde l-am luat. Uite pe Deadpool, bă. O sabie. Poate ne punem aici, nu știu, pe chestplate. N-am avut azi, că vreau să joc pe team azi, dar nu știu, n-am avut timp. Și vrea asta, mă, de lângă mine. Ne ducem Iolo. Ce de bătue, băiat. Suntem full, bă. Și bine. O să nu ia acasă, nenea. Bă, să vedem pe ce fac, hai să ne ducem Iolo în mijloc. O Iolo în spate, bă. Sper că au ajuns băieții deja aici. Bă, fuck! Bă, cât de asta că-s hacker! Oh my god, bă, ce la bătui! Acum să nu vină cineva. Oh my god! Bă, întâi un regeneration repede! Oh my god, repede regeneration! Oh my god, bă, putea să mă bată! Să vedem ce putem să luăm. Suntem full până acum. Îl lăsăm pe ăștia, bă, să intre în lavă cine vine. Așa, ne-a făcut curat în inventar. Hai să aruncăm și asta. Oh my god, bă, cine trage în mine, mă? Cine vrea să tragă în crafter, bă? L-a rupt. Headshot. Hai să fim atenți că poate vine unul și nica ăsta. Bă, boss. Ce încerci să faci? Bă, poate vine unul acelea. Și ar fi mai bine să fiu atent. Uite-mă ca ăsta. Oh my god, bă, ce m-a aruncat, chiar nu știu ce. What the fuck, bă. Așa, bă, dacă am zis că schimbăm resource pack-ul, deci l-a schimbat. Și ăsta e foarte smecher resource pack-ul ăsta. E destul de smecher cum arată. Deci haideți să jucăm și pe normal mai puțin. E destul de smecher. Hai să nu închid ăsta, dacă jucăm pe normal. Așa, să luăm, deci nici și ăsta e smecher, textul pe ăsta e smecher. Așa, ne ducem Iolo în mijloc. Fucking gata, să ne dea cineva jos. Blaze-ul, boss. Îl avem aici în apă el. Dar du-te, bă, că nu te pui tu cu Blaze-ul. Dar să poți cu mine. Oh my god, bă, chiar știu ce-am avut. Mai jucăm meciul ăsta. E chiar foarte smecher cu texture pack.
Dacă e să ne ducem la ăștia. Hai să facem și noi clean-up-ul. Au făcut clean-up-ul, bă. Oh, fuck, mai bună e asta. Vă cheamă și ce e ăsta. Oh my god, bă, ce fel a rămas aici blocul. Fuck, nu! Bă! Aici vom încheia și noi videoclipul. Nu uitați să vă abonați la canal. Să dați like dacă v-a plăcut. Eu am fost Lord of Pixel și ne vedem data. Eu am fost Creative și ne vedem data viitoare. Ciao!